Grefierii din judecătoria Târgu Jiu au declanșat astăzi un protest spontan. Angajații cer creșterea salariilor. Protestul a început la ora 10 și a ținut până la ora 12. În acest interval orar, programul de lucru cu publicul și ședințele de judecată au fost suspendate. Oamenii sunt nemulțumiți din cauza salariilor care, spun ei, nu au fost majorate de mai bine de 5 ani. Formele noastre de protest continuă și astăzi, ale personalului auxiliar de specialitate din cadrul instanțelor judecătorești, deoarece suntem nemulțumiți de faptul că din luna aprilie nu ne-am luat salariile integral, nu ne-au fost plătite integral salariile, salarii câștigate prin hotărâri judecătorești definitive, în baza cărora au fost emise decizii administrative. Noi, așa cum am anunțat, nu am solicitat și nu solicităm majorări salariale, ci ceea ce ni se cuvine printr-o hotărâre judecătorească care trebuie respectată chiar și de Guvernul României, și aceste drepturi le solicităm, care ar trebui achitate integral. Nu ni s-a plătit. Nu ni s-au achitat salariile începând din luna aprilie, de când s-au emis acele decizii administrative care sunt legale, că sunt emise în baza unor hotărâri judecătorești, așa cum se emit și la pensionari, spre exemplu, sunt greșit încadrați prin decizia de pensionare, o contestă, obțin o hotărâre judecătorească și li se emite o nouă decizie. Așa s-a întâmplat și în cazul nostru. Am fost salarizați prost timp de 6 ani, prin legea 153 pe 2017. Acest lucru s-a constatat prin hotărâri judecătorești pe care le-am obținut în alte județe, nu de la Tribunalul Gorj, deci noi ne judecăm într-o curte învecinată a Curții de Apel, vecină cu Curtea de Apel Craiova, și au fost obținute legal prin hotărâri judecătorești. Vineri am protestat circa 70, pentru că o parte din ei încă au program cu publicul. Am suspendat ședințele de judecată pe perioada protestului, după care se reia. Nu se plătesc, nu s-au plătit niciodată, de când sunt eu aici, niciodată, din 2004. Și nu se pot valorifica. Se pot lua ore libere, dar îți iei o zi liberă, pe urmă stai 2 zile peste program ca să ajungi cu lucrările la zi, să le recuperezi. Este deficit de personal. Există, noi la judecătoria Târgu Jiu avem peste 20.000 de cauze anual. V-am zis, astăzi am complete care intră 60, 70, 120 și sunt complete care intră săptămânal 70-80 de dosare. Suntem ținuți de termene, oameni nemulțumiți, nu există personal nici la judecători, nici la grefier suficient, pentru că sunt cauze complexe, cu termene reduse, care trebuie să le aduci la îndeplinire, să nu depășești termenele, pentru că după aceea ești sancționat și ești tras la răspundere pentru că nu ți-ai făcut lucrurile în termen. Acțiunile de protest sunt la debut, vor urma și altele de săptămâna viitoare.